Salut și bine v-am regăsit pe Alchimia Spiritului. Îmi propusesem inițial pentru materialul de astăzi să vorbesc despre infidelitatea în cuplu și ce anume determină partenerul să-și înșele soțul sau soția atunci când decide să facă acest lucru în mod conștient. Dar nu putem să discut despre aceste aspecte fără să țin cont de aspectele de umbră, de umbrele noastre, de partea noastră întunecată, de acele lucruri pe care noi le reprimăm și le anulăm și le negăm constant despre noi înșine, dar care fac parte inerentă din noi. Nu ținem cont de ele pentru că vrem să ne adaptăm la ceva numit morală sau acceptare din punct de vedere social. Așa că în materialul de astăzi vă voi vorbi despre aspectul nostru de umbră, partea noastră întunecată. Oricât v-ar plăcea să credeți sau nu, cu toții avem o parte de umbră care este mult mai vastă și mult mai mare decât tot ceea ce etalăm noi la exterior. Bineînțeles, mi-am pregătit fișe în cariocă prin care voi ilustra acest lucru. Dar, în esență, mi-am notat aici câteva cuvinte despre ce înseamnă, domnule, umbra noastră. Umbra noastră reprezintă aspectele negate, neacceptate, reprimate din interiorul nostru. Reprezintă idei, slăbiciuni, dorințe, instincte și neajunsuri reprimate din nevoia de a ne adapta la normele și așteptările socioculturale. Da? Dorim să fim acceptați de ceilalți, așa că aruncăm într-un dulap secret o bună halcă din întreaga entitate care ne definește sinele nostru autentic, îl ținem acolo în dulap și arătăm doar fața noastră de mielușei, înăuntru ținând lupul care crește din ce în ce mai mare. Totodată am spus eu că umbra este tot ceea ce subiectul refuză să accepte în el însuși. Știți că atunci când mergeți în trafic există acel unghi mort, da? Prin care, în momentul în care circulați cu mașina și cineva se află pe banda alăturată în depășire, intră într-un unghi în care nu-l puteți vizualiza în absolut nicio oglindă retrovizoare. El este dispărut complet. Este unghiul nostru mort, dacă vreți, umbra noastră, este acel moment în care noi nu putem conștientiza, nu putem percepe cu mintea conștientă ce se desfășoară în dulapul acela în care dihania s-a tot mărit. De aceea, de foarte multe ori, când îi faci o anumită remarcă unui om, este șocat, este debusolat, este contrariat și spune: cum? Nu este posibil ca agresivitatea pe care o văd eu la celălalt să fie și în mine. Nu există așa ceva, eu sunt un om moral, eu întotdeauna am fost corect. Este foarte, foarte greu de acceptat pentru că este în unghiul mort, este în punctul invizibil al minții sale conștiente. Pentru a ilustra mai bine acest lucru, vă fac o demonstrație cu ce reprezintă totalitatea ființei voastre. Totalitatea ființei voastre este precum un iceberg. L-am desenat sub forma unui triunghi, bineînțeles. Ceea ce se vede la suprafață, ceea ce lăsăm ca ceilalți să perceapă despre noi înșine, ceea ce considerăm că ne caracterizează pe noi și ne delimitează cu barierele noastre prin care ne-am definit o anumită personalitate, se numește persona. În această persoană este integrată o parte a ego-ului nostru. Cum vreau să fiu eu percepută? Cum vreau să mă vadă lumea? Cum vreau să mă prezint în societate astfel încât să fiu acceptată? Da? Dacă voiam să nu fiu acceptată, atunci aș fi venit aici scărbăinându-mă în nas sau cu părul ciufulit sau îmbrăcată alandala sau complet nearanjată și neîngrijită. Dar pentru că vreau ca acest mesaj să fie acceptat, a trebuit să-mi clădesc ambalajul. Am lustruit și am polișat tot ceea ce consider eu că trebuie ascuns și mascat la ființa mea, m-am acoperit cu machiaj, m-am pieptănat, m-am îmbrăcat frumos și am apărut în fața voastră, dar aceasta nu este întreaga mea ființă, ci este doar masca mea socială. Persona reprezintă masca mea socială. Dar ce se află în întreaga mea ființă, dincolo de această mască pe care eu o afișez la exterior? Se află tot ceea ce este în sfera inconștientului meu. Da? La nivel conștient manifest doar această mască prin care vreau să fiu acceptată, dar în sfera inconștientului meu rezidă prea plinul ființei mele, toate lucrurile pe care eu nu le las să iasă la iveală. Ce cuprinde această parte întunecată sau baza icebergului, care este mult mai mare, după cum se știe, în adâncurile mării decât se vede la suprafața acesteia? Cuprinde, bineînțeles, aspectele noastre de umbră, lucrurile acelea pe care noi le reprimăm, tot felul de instincte, dorințe ascunse, patimi, pasiuni interioare, neajunsuri personale, slăbiciunile noastre.
Tot acolo rezidă animus sau anima. Animus sau anima, spuneam eu, că sunt arhetipurile energiei feminine sau energiei masculine care sălășluiesc în interiorul nostru. Reprezintă imaginea femeii ideale sau imaginea bărbatului ideal în bărbat, respectiv în femeie. Dar totodată, toate aceste lucruri, pentru că se află în aspectele întunecate, nevăzute ale ființei noastre, reprezintă partea întunecată a acestor două arhetipuri. Adică e posibil să am caracteristici ale energiei feminine care sunt reprimate, ascunse. Gelozie, suspiciune, bănuială, neîncredere, lipsa logicii și rațiunii, da? Acestea țin de energia feminină rănită, energia feminină care nu este scoasă la iveală și nu este conștientizată. Care sunt aspectele energiei masculine care nu sunt conștientizate? Țin de toate acele lucruri care au legătură cu agresivitatea. Bărbatul, prin definiție, este agresiv. Faptul că el se îmbracă la costum, poartă butoni, comunică civilizat și nu strânge de sâni orice femeie pe care o vede prin piață la care poftește, asta nu înseamnă că aceea este întreaga lui identitate. Înăuntru lui se află acest spirit masculin rănit care este ascuns, mascat. Pentru că, să fim sinceri, orice bărbat, atunci când o femeie atrăgătoare îi trece calea, uită în sinea lui de faptul că este căsătorit, că are copii, că are o familie, că din punct de vedere moral și din punct de vedere social trebuie să adere la anumite norme și ar sări într-un suflet, dacă toată morala ar fi suspendată, să o barboteze pe acea femeie între sâni, da? Deci este în fiecare din noi un aspect inerent pe care noi îl ținem sub control. De ce? Ca să fim acceptați pentru imaginea noastră perfectată, șlefuită la exterior. Și, bineînțeles, la baza piramidei se află sinele, dar nu orice sine, sinele nostru autentic, așa cum am fost născuți de la Dumnezeu. Spuneam eu că atunci când bebelușul vine pe acest pământ, este tot. El nu-și dă seama și nu face nimic cu rea intenție atunci când o zgârie pe mama lui pe față, atunci când apucă pe toată lumea de păr și îți smulge părul. Acele lucruri sunt considerate rele doar în momentul în care interferează cu moralitatea. Da? Această bandă care separă sfera conștientă de sfera inconștientă o reprezintă moralitatea sau normele sociale sau normele prin care aderăm la comunitatea în care ne-am născut. Așa că vine acest bebeluș, are în el și agresivitate, puterea de a scoate ochii cuiva care se află în preajma lui, puterea de a smulge fire de păr, puterea de a mușca cu răutate, dar, bineînțeles, noi îl vom șlefui și îl vom educa să fie persoana ideală, astfel încât să poată obține un job, să se poată integra din punct de vedere social. Și spunem copilului nostru: tu ești băiețel. Bebelușul nu știe că are organe genitale, nu știe de ce gen aparține. Îi spunem: băiețelul mami, iubitul mami, ia uite ce puțulică frumoasă are copilașul meu. Sau dacă e fetiță, fetița lui mami, ți-am făcut o rochiță frumoasă. Și încet, încet, din sinele acesta, începe să emergeze, era să spunem, începe să iasă la iveală o nouă persoană, dar care amputează din sinele ei total hălci întregi pe care le tot ascunde în dulapuri secrete. Și acum ajunge la nivelul acesta al sexualității sau al genului și începe să trieze, să conștientizeze că este mai mult pe latură masculină decât pe latură feminină. Sunt băiețel. De ce? Că așa îmi spune mama, că așa îmi spune tata. Apoi se ridică la suprafață și, pentru că este băiețel, are foarte multă agresivitate dată de testosteron. Este ceva inerent în bărbați, în făpturile de gen masculin, da? Pentru că aceștia sunt clădiți să ucidă. Corpul lor este clădit să poată să sară la gâtul inamicului până îl strangulează sau până îl slăiește de puteri, da? Atunci, când începe prin spațiile de joacă de copii să îmbrâncească, să împingă, să lovească, îi spune: mami, nu se face așa, nu avem voie să împingem alți copii, nu avem voie să batem. Și reprimă și renunță la o altă parte din el. Iar la suprafață va etala doar băiețelul cu minte care stă și ascultă de mamă, care este foarte respectabil, cinstit. Vai, dar ce cu minte este copilașul tău, cum stă el acolo și ascultă de tine. Și întotdeauna mama va avea o altă poveste de relatat tuturor celor din jur când va spune: să-l vezi acasă ce drac împielițat este. Pentru că acest copil, oricât va reprima timp de 8 ore pe zi, atâta timp cât e la grădiniță sau la școală sau pe undeva prin spațiile publice, tot ceea ce va reprima acolo va revărsa acasă. Acasă va avea tantrumuri, crize, va da cu piciorul, va înjura, va mușca, va rupe, va trânti, va face toate lucrurile care i-au fost interzise în viața de zi cu zi. Și va persista în toate aceste acțiuni până când va învăța să le mascheze chiar și acasă.
Astfel, încetul cu încetul ne transformăm în adultul care este foarte civilizat, foarte generos, foarte politicos, spune binețe la toată lumea pe care o întâlnește. Vai, dar era un om respectabil. Și apoi apare o știre la TV. Nu știu cine a ucis în 7 spintecături de cuțit pe cineva. Toți vecinii intervievați la fața locului vor spune, dar era un om foarte liniștit, era tăcut, era politicos, ne dădea bună ziua, dar a fost prieten foarte bun cu el, nu am văzut niciodată că ar avea asemenea porniri. Pentru că le-a reprimat atât de mult încât la un moment dat au ieșit la iveală. Și îmi spusese cineva despre o autoare pe care o citește de curând, dacă mi-aduc aminte o să o scriu în secțiunea de descriere a acestui material, Debbie Ford, mi-am amintit de ea. Era un exemplu foarte frumos pe care l-a dat ea într-un documentar în care a spus că aspectele de umbră ale noastre este ca și când se prezintă ca și când am avea mai multe mingi de acelea de plajă, da, gonflabile, și ascundem o parte din noi sub apă. Putem să susținem cu greutatea corpului nostru acea minge sub apă, dar avem și alta pe care o ținem, și alta pe care o ținem cu un picior, pe alta o presăm cu abdomenul, pe cealaltă o presăm cu capul și încercăm să le ascundem sub apă. Și le ascundem sub apă și le presăm cu greutatea corpului nostru, dar la un moment dat ele devin atât de multiple. Încercăm să ascundem și faptul că avem porniri sexuale ciudate față de femei, de propria noastră soție, de propria noastră mamă, și atunci le reprimăm. Ne ascundem și faptul că suntem agresivi și ne-ar veni să-l strangulăm pe acela care se află în trafic și ne claxonează cu nervozitate. Ascundem și acel aspect. Ne vine să țipăm la șeful nostru, dar nu avem voie din punct de vedere al normelor și reglementărilor din acea companie să facem acest lucru. Așa că ascundem și acest lucru. Și cu cât ascundem mai multe, ce se întâmplă atunci când încercați să presați mai multe baloane gonflabile, mai multe mingi de plajă sub apă, ele la un moment dat vor exploda și va pocni când ți-e lumea mai dragă și când te aștepți cel mai puțin, vor ieși toate la suprafață. Și acest lucru se produce în momentele în care suntem aflați sub maximă presiune. De aceea cineva, atunci când explodează și își arată câte o latură de umbră, spune: tu m-ai provocat, tu m-ai făcut să spun lucrurile astea. Nu te-a făcut absolut nimeni, ele erau deja în tine. Faptul că te-ai apucat să drăcui, faptul că te-ai apucat să înjuri, faptul că te-a mâncat pumnul să-l pocnești pe unul, faptul că claxonezi nervoasă la volan pentru că cineva a îndrăznit să-ți taie calea, pentru că tu ești în întârziere, acestea sunt aspecte care sunt deja în tine. Nimeni nu le-a provocat în tine. De-abia așteptau să iasă la iveală și căutau un țap ispășitor, căutau un personaj asupra căruia să revărsăm tot ce am ținut în noi și am reprimat cu foarte, foarte multă răbdare. Da? Așa că acesta este aspectul nostru de umbră. Umbrele noastre sunt atât aspecte pozitive cât și aspecte negative. Reprimând toate acele lucruri pe care părinții noștri le-au etichetat drept rele și ne-au făcut să le dăm la o parte, reprimăm de fapt și calități care se află în interiorul nostru. Calitățile noastre cele mai importante, și aici vreau să menționez acel citat din Jung, unde putem descoperi comoara care zace în adâncuri și care este foarte greu de găsit, este de fapt în asentiment cu talentul nostru, dacă nu este chiar talentul nostru, harul nostru propriu, dar semințele lotusului se ascund în cel mai adânc mâl al unei bălți. Da? Așa că dacă ar fi să decojim tot acest substrat, vom vedea că înăuntru zace diamantul. Acolo zace sclipirea noastră, acolo zace puterea noastră, acolo zac talentele noastre. Doar pentru simplu fapt că lucrurile pe care noi le făceam în copilărie au fost etichetate de alții ca fiind rele, nu înseamnă că sunt rele în continuare. Ni se spune în continuare că nu știm să desenăm, nu ai desenat frumos, nu ai desenat corect, până când reprimăm complet acel talent al nostru și nu mai punem mâna pe cariocă, nu mai punem mâna pe o pensulă să pictăm și să scoatem opere de artă, când în adevăr acolo se află cu adevărat talentul nostru. Și în aspectele de umbră probabil că intră chiar și acele lucruri pe care mulți dintre voi le veți considera ca fiind negative. În fiecare dintre noi există capacitatea de a ucide, spre exemplu. Dar unii o au mai mare, alții o au mai mică, prin felul în care s-au născut. În cei în care această capacitate este foarte, foarte mare, o vor nega și o vor reprima și se vor transforma probabil în asasini, în criminali, în oameni care vor viola, vor ataca, vor tăia, vor spinteca la un moment dat în viața lor adultă. Dar
în condițiile propice, în mediul propice, toate lucrurile pe care noi le posedăm în personalitatea noastră se pot dovedi utile. Luați, spre exemplu, un om care are acest impuls de a ucide și să spunem că societatea nu l-a ghidat sau oamenii din jurul lui nu l-au ghidat să dea la o facultate de filozofie sau la o facultate de matematică sau informatică și a rămas needucat. Și pentru că este needucat, a zis el, băi, la ce sunt eu bun? Și își dă seama că îi plăcea să sucească gâtul găinilor când era copil la țară. Păi, aș lucra foarte bine ca măcelar, aș lucra foarte bine într-un abator. Iată că această capacitate a lui de a ucide poate fi folosită în locurile în care alții nu ar avea stomacul să facă toate lucrurile pe care el le poate face. Nu orice om poate pune mâna pe cuțit și să vadă un animal cum își dă sufletul. Știu că sunt aspecte șocante, dar aceste aspecte șocante sunt singurele care reușesc să scoată la iveală acele lucruri care zac ascunse în inconștientul nostru. Inconștientul nostru nu va fi niciodată adus în conștient decât când ceva ne șochează, când ceva ne bulversează. Abia atunci avem capacitatea să întoarcem un pic privirea spre noi înșine și să ne privim cu adevărat. Și spuneam eu că această capacitate de a ucide zace în fiecare dintre noi. Dacă condițiile sunt de așa natură, eu voi avea capacitatea să ucid. Închideți-mă într-un beci unde să fiu violată, brutalizată, agresată constant de cineva și voi avea capacitatea ca atunci când pun mâna pe un ciob sau pe un cui să pot să fac acte de agresivitate maximă de care nu aș fi capabilă în viața de zi cu zi atunci când păsărelele ciripesc, când mă duc cu poșetuța pe umăr până în oraș sau la un suc cu prietenii, etc. Da? Dar avem cu toții această capacitate. În noi zace capacitatea de a fi absolut sfinți și în noi zace capacitatea de a fi absolut mărșavi. Pentru a mai ilustra încă într-o altă formă această existența noastră și voi reveni la acest aspect de moralitate care determină ce lăsăm noi să se vadă la exterior, am mai pregătit încă o fișă în cariocă în care am vrut să ilustrez cum acționează umbra noastră. Și mi-am imaginat eu o sală de cinema. Acesta este marele ecran, aceasta este Lamia, care s-a dus să vizioneze un film. În spatele meu se află proiectorul, sursa de lumină, sursa prin care acel om care manevrează aparatul de proiecție difuzează filmul în sală. Da? Să spunem că acesta este observatorul, este sursa, este sinele meu autentic sau este Dumnezeul din mine. Dumnezeul din mine, pentru că acționează din spatele meu, eu nu îl voi vedea niciodată. Nu întâmplător, omul are ochii plasați în față. Poate vedea doar ce este în fața lui. Ca să văd ce este în spate, trebuie să plasez o oglindă. Sau ca să văd ce este în spate, pot să mă uit la oamenii din fața mea și ei să-mi comunice de ce se află în spatele meu. În momentul în care eu sunt plasată în prezența luminii, pentru că cu toții ne aflăm în prezența luminii divine, dacă Dumnezeu vrea ca voi să existați pe acest pământ, lumina divină se lășluiește în voi, da? Atunci, în prezența luminii, orice corp care se află în fața acesteia, care îi opune rezistență, practic, poate crea pe ecranul proiector din față, care nu e nimic altceva decât realitatea noastră, o anumită proiecție. Proiecția luminii, dincolo de orice corp, creează o umbră mult mai mare. Avem posibilitatea, practic, să vedem pe ecran, la cinematograf sau în realitatea noastră din jur, propria noastră proiecție, proiecția propriei noastre umbre. Aceasta este umbra noastră, este întunericul din noi pe care noi nu putem să-l vedem. Eu nu sunt conștientă de conturul corpului meu când merg pe undeva, dar dacă trec prin dreptul unei lumini, văd umbra proiectată pe un perete și mă văd când mai scundă, când mai înaltă, mă văd în funcție de care este unghiul în care pică lumina, da? Așa că umbrele noastre reprezintă acele aspecte care se află în sfera inconștientului nostru și care apar în conștientul nostru ca aspecte de umbră pe care le vedem în realitatea înconjurătoare. Toate lucrurile negative pe care eu le văd la ceilalți sunt aspecte care zac în interiorul meu. Foarte mulți oameni, de câte ori am pomenit despre umbră, îmi scriu comentarii prin care nu admit și nu pot să admită și este cinstit să nu admită. Asta este realitatea inconștientului. Inconștientul, asta e prin definiție, nu poate fi conștientizat. Nu pot admite
că agresivitatea partenerului lor de cuplu, că furia cu care sunt tratați de către cei din jur, că negativismul și răutatea celorlalți, că războaiele care se desfășoară în lume, că hoția pe care o manifestă guvernanții nu se află și în interiorul lor. Nu pot accepta acest lucru și pace. Și pentru a accepta acest lucru e nevoie de o luptă intensă, de un lucru intens cu tine însuți. A lucra cu propriile tale umbre și a realiza că ceea ce vezi urât în exterior nu poate fi decât urâtul din interiorul tău este o muncă colosală. Este o muncă, în primul rând, abisală, în care te vei adânci în interiorul tău și frumos se spune într-un citat de Carl Jung, pentru a putea întinde brațele spre rai sau ramurile spre rai, copacul trebuie să-și întindă rădăcinile cât mai adânc spre iad. Până când nu descoperi și nu te autocunoști, nu vei cunoaște care sunt cu adevărat puterile tale, pentru că dincolo de această umbră se află lumina din tine, da? Pe care nu o poți accesa. Așa că, de foarte multe ori, oamenii întâmpină rezistență. Și, bineînțeles, am venit cu o fișă în cariocă și pentru această rezistență, pentru că se întâmplă în viața de zi cu zi să nu putem înțelege și pace. Și acum, vă dau un exemplu pe care, așa cum fac în toate materialele mele, vă rog să-l extrapolați, să-l luați și să-l aplicați în aspectele din viața voastră pe care nu le puteți înțelege. Avem aici un copil care are un tată agresiv. Își bate nevasta în fiecare zi. Ba chiar își jumulește și copilul, îl agresează, îl bate, îl ceartă și îl înjură, îl drăcuie. Cu ce va crește acest copil pe mai departe? Asta este realitatea pe care el o percepe în momentul în care devine conștient de prezența lui însuși și de prezența celorlalți din realitatea sa. Va merge mai departe cu un dicton pe care și-l va însuși în repetate rânduri. Nu voi fi niciodată ca tata. Nu voi fi niciodată ca tata. De câte ori va încasa câte o scatoalcă după ceafă, de câte ori va fi certat, de câte ori va asista la brutalizarea propriei mame în bucătărie, în nopțile triste ale copilăriei sale, acest copil își va repeta această frază. Nu voi fi niciodată ca tata. Nu voi fi niciodată ca tata. Și este o mantră. Și ce spuneam eu? Că gândurile, cuvintele și acțiunile sunt lucrurile care ne generează realitatea. Acest copil va reprima aceste aspecte din el. În el zace matrița atât a tatălui său cât și a mamei sale. În el zac defectele și calitățile ambilor părinți. Moștenim la nivel de ADN foarte multe trăsături fizice, dar moștenim totodată și la nivel spiritual toate lucrurile spirituale pe care le posedă, calitățile și defectele spirituale pe care le posedă părinții noștri. Primele figuri legate de divinitate sunt proprii noștri părinți. Mama este divinitatea absolută feminină, tatăl este divinitatea absolută masculină. Împreună ei sunt Dumnezeul nostru când suntem mici. Repetându-și această mantră, va spune nu voi fi niciodată ca tata și va spune voi face doar bine. Vă întrebați adesea care este liberul arbitru, că eu de fapt nu folosesc liberul arbitru decât să disting dacă îmi cumpăr un borcan de Nutella sau un borcan de Finetti, că asta este maxima alegere pe care o pot face în această viață. Greșit. Alegerea pe care o faci în această viață este în fiecare clipă, în fiecare respirație pe care o iei. De fiecare dată când ne confruntăm cu un contrast în realitatea noastră, alegem calea spre direcția opusă. De fiecare dată când ne confruntăm cu ceva ce nu ne place, alegem calea spre lucrurile care ne plac. Facem alegeri în fiecare moment din viața noastră. Alegerea de a privi ceva, alegerea de a mirosi ceva, alegerea de a mânca ceva, alegerea de a nu mânca ceva, alegerea de a răspunde cuiva, alegerea de a nu răspunde cuiva. Și așa mai departe. Iar copilul face în acel moment o alegere. Alegerea reală este cea care se plasează pe noi înșine, pe identitatea proprie. Acolo ne exercităm cu adevărat liberul arbitru. Nu alegem persoana X sau persoana Y. Nu alegem să bem sucul X sau sucul Y, ci am decis pentru mine că voi consuma X sau Y. Am decis că eu voi fi într-un anume fel. Și acestea sunt cu adevărat puterile liberului arbitru. Copilul ia astfel decizia și spune, voi face doar bine. Întrebarea mea este, de ce? De ce? Și un adevărat lucrător cu partea sa de umbră își va pune veșnic această întrebare. În momentul în care eu am lucrat cu părțile mele de umbră, am contestat totul. Orice concept, orice valoare, orice percept, orice învățământ, o învățătură,
orice credință pe care am avut-o am pus-o la îndoială. Am pus la îndoială chiar și puterea de a pune la îndoială ceva. Ajunsesem într-un prag care atingea nebunia. Acest lucru este numit de marele psihanalist Carl Jung ca active imagination sau imaginație activă. M-am pus pe mine însămi în situații fictive, în situații potențiale în care m-am gândit cum aș reacționa dacă aș fi în situația respectivă. Înainte să-l judec pe unul care este asasin și care este judecat într-un tribunal, am spus dacă aș fi pentru o secundă în pielea lui. Care ar fi factorii care m-au motivat să merg în direcția aia? Care sunt aspectele de umbră din mine care m-ar împinge la o crimă? Atunci când mi-am spus despre mine însămi că eu n-aș face niciodată ce a făcut el, m-am întrebat de ce n-aș face lucrurile astea. Și am conștientizat că în spatele acelor afirmații ale mele se ascundea de fapt o frică. Nu aș face asta pentru că aveam o frică de consecințe. Cu adevărat, cu toții suntem capabili de absolut orice, dar nu facem anumite lucruri de frica urmărilor. De frică pentru că așa am fost educați. Dacă făceam ceva, spărgeam o farfurie, mama mă plesnea peste mâini. Dacă spuneam o anumită înjurătură, atunci îmi dădea una peste gură sau mă amenința că mă spală cu săpun. Da? Că așa facem cu toții. Și atunci, sunt eu cu adevărat ceea ce mă prezint în societate sau sunt de fapt rezultatul filtrului unei frici imense? În momentul în care am lucrat cu umbrele mele și am conștientizat toate acele aspecte de umbră care zac ca energie pur potențială în mine, care de-abia așteaptă să găsească un personaj care să-mi râcâie rana la suprafață, astfel încât să dau drumul dihaniei sau balaurului care zace, acoperit de mii de lanțuri în beciul meu propriu. Nici nu mai știu care mi-era ideea pentru că m-am detaliat foarte mult, dar înainte de a face acest lucru, m-am stat și am reflectat la toate umbrele mele, la pura potențialitate a ființei mele, la ce aș fi capabilă să fac în orice circumstanță. Acest lucru cu mine însă sau cu umbrele mele m-a făcut să găsesc o mai multă empatie în actele de răutate pe care le-am văzut la exterior din partea celorlalți. Acest lucru m-a făcut să văd care sunt cu adevărat calitățile mele care zăceau ascunse și înnămolite în straturi groase de pământ pe care alții le-au aruncat asupra propriei mele străluciri sau propriului meu talent. Da? Este talentul pe care acel ucenic din pilda talanților decide să-l îngroape în pământ. Este un talent care nu va răsări niciodată, este un talent care nu va produce niciodată ceva la exterior. Și mergem cu analiza, pentru că am făcut așa un mic intro cu experiența mea cu lucrul cu mine însămi. Ce face acest copil când își pune întrebarea de ce am ales că voi fi doar bun? Pentru că mi-e frică să nu fiu ca el. Da? Ce înseamnă că mi-e frică să nu fiu ca tata? Păi tata era agresiv, pe tata îl ura toată lumea, maică mea îmi vorbea întotdeauna rău despre el, mama venea și plângea la mine cu sughițuri și îmi spunea că nu există om mai rău decât tata pe pământ. Și eu vreau să fiu acceptat, eu vreau să fiu iubit. Copilul se naște cu acest singur impuls pe această planetă. Vrea doar să fie iubit. Și atunci, ce înseamnă că mi-e frică să fiu ca el? Mi-e frică, de fapt, de consecințele, de urmările pe care le-ar putea avea acțiunile mele agresive la exterior. Așa că am notat aici frica de consecințe. Frica de consecințe se află la baza întregului construct al moralei sociale. Și vă spusesem aici în prima schemă că ceea ce delimitează sfera noastră inconștientă sau adevărata noastră fire, de masca noastră socială sau de ceea ce prezentăm la exterior, este moralitatea sau etica umană. Când suntem copii nu știm care este etica și trebuie să fim învățați. Tocmai de aceea Vechiul Testament vine cu un set de reguli pe care trebuie musai să le urmăm. Copilului, dacă nu îi spui nu ucide, va strangula toți puii pufoși de boboci de rață sau puii de găină din ograda bunicii. Lucru pe care sora mea îl făcea când era mică pentru că îi considera atât de pufoși încât îi pocnea până când ăștia mureau sufocați. Nu-și dădea seama că ceea ce face este rău. De aceea trebuie să vii cu un set de legi scrise în piatră, ca cele cu care a venit Moise, pentru ca acesta să învețe ce înseamnă binele și răul, să aibă acces la arborele cunoașterii, polarității binelui și răului.
Dar la un moment dat în viață devenim adulți și în viața noastră intră Noul Testament. Se naște în noi o nouă ființă care nu mai are nevoie de cârjele acestea morale și care poate de acum să se descurce singur. Este practic finalul acelor ani de educație și școlire în instituțiile statului în care putem să discernem pentru noi înșine care sunt lucrurile bune și care sunt lucrurile rele prin propria noastră experiență de viață. Știu că e rău să-l împing pe celălalt, pentru că atunci când eu sunt împinsă nu mi-a plăcut. Pe principiul ce ție nu-ți place, altuia nu-i face. În momentul în care eu conștientizez aceste aspecte, nu mai am nevoie ca legile morale să existe pentru mine. Acum mi-am dezvoltat eu în sine însămi propria mea morală. S-a avut loc renașterea hristică în interiorul meu. Nu mai am nevoie să fiu crucificat și țintuit pe o cruce, ci am înviat în spirit. De acum sunt un om complet desăvârșit, cu adevărat după chipul și asemănarea lui Dumnezeu. De ce insist pe această moralitate socială? Moralitatea socială, spuneam eu, că este creată pornind de la frica de consecințe, frica de urmări. Noi nu suntem cu adevărat buni. Nouă ne este frică, cu adevărat, să facem rău. Pentru că dacă am face rău, cineva va veni repede și ne va plesni. Cineva va veni și ne va pedepsi. Și transformăm ulterior în viața noastră această frică de bătaia părinților în frică de organele de poliție, în frică de oprobiul public și ulterior, în plan spiritual, în frica celebră de Dumnezeu. Vai, este un Dumnezeu acolo care mă va trăsni dacă gândesc cu păcat despre femeia altuia. Cu adevărat, toată lumea gândește cu păcat când vede pe cineva sexy traversându-i calea. Să fim serioși. Așa că, haideți să facem un exercițiu și o simulare mentală. Acest copil cu tatăl agresiv, care și-a repetat această mantră că nu va fi niciodată ca tatăl său, înaintează prin lume fiind întotdeauna foarte bun, foarte atent, foarte respectuos. Își oprește mânia și își mușcă pumnul de câte ori îi vine să pocnească pe cineva. Scrâșnește din dinți de câte ori cineva îl provoacă. Ar vrea să-i tragă una după ceafă propriului său copil pentru că a făcut o obrăznicie sau pentru că i-a răspuns urât. Da? Ar vrea să strângă de gât pe șeful lui care îl provoacă și care n-a vrut să-i dea mărirea de salariu. Ar vrea să înjure, ar vrea să dea cu pumnul în frigider. Dar se abține și reprimă în continuare. Conștientizează că are anumite neajunsuri, că nu se pricepe la o anumită meserie și când nu se pricepe, ar lua calculatorul și ar da cu el de pământ, în loc să admită că el nu cunoaște anumite informații despre cum să utilizeze Excel-ul sau cum să folosească anumite programe pe calculator. Ar face toate lucrurile astea, dar nu. Trebuie să rămân fidel acelui gând, nu voi fi niciodată ca tata, nu voi fi niciodată ca tata, nu voi face niciodată ca el. Facem acum acest exercițiu mental. Ce îl oprește pe acest om să fie agresiv? Moralitatea umană sau frica de consecințe, cum spuneam eu. Suspendăm pentru o clipă moralitatea umană. Nu mai există morală, nu există poliție, nu există cineva care să ne judece sau, haideți să facem exercițiul ăsta și mai complet, nu ne vede nimeni. Câți dintre noi culegem un șervețel sau un pet de pe stradă și spunem, ia uite domnule, ce nesimțiți sunt oamenii ăștia, aruncă gunoaie peste tot, dar eu, acest om moral, voi culege acest gunoi și îl voi arunca în tomberon să mă vadă toată lumea. Și să vadă prin puterea exemplului meu cum este să fiu un om cu adevărat civilizat, pentru că eu am primit o anumită educație. Dar ce faceți cu acel gunoi când nu vă vede nimeni? Ce faceți cu acel gunoi când considerați că nu vă vede nici măcar Dumnezeu? Treceți pe lângă el, poate îi dați și un șut, poate exersați acolo niște mișcări de fotbal. Acum, mulți dintre voi vor spune, nu e adevărat, eu culeg gunoaie și când nu mă vede nimeni. Pentru că acolo este propriul tău critic interior. Părintele tău nu mai este, chiar dacă nu mai există din punct de vedere fizic, este inoculat în mintea ta. Mama ta te critică de acolo. Măi copile, ce ți-am spus eu. Tatăl tău te critică de acolo. Măi copile, ce ți-am spus eu. Și este criticul tău interior. Tu tot ești divizat împotriva ființei tale. Tu tot nu vrei să accepti părțile tale de umbră. Și până nu accepti părțile tale de umbră, tu nu poți fi considerat un om cu adevărat întreg. Tu ești doar un boț cu ochi care stă așa cu o mască și umblă ascuns prin lume ca un lup îmbrăcat într-o blană de oaie.
Până nu cunoști cu adevărat toate lucrurile care zac în adâncurile ființei tale, nu te poți considera cu adevărat un om complet. Și am suspendat morala umană. Și ce face acest copil? Când simte că nu va mai fi judecat, când nu poate să-și piardă jobul și nu-l acuză nimeni la firmă dacă i-a dat un pumn în nas șefului său, când nu-i pasă nimănui dacă o strânge de păr pe nevastă sa atunci când îl provoacă, atunci când nu-l critică nimeni de violență împotriva copilului dacă i-ar da una după ceafă sau o scatoalcă peste gură, da? Exact așa cum a primit el. Va face și va fi întocmai lucrurile pe care le-a negat. Dar toate aceste lucruri sunt comprimate și strânse precum oala sub presiune doar în momentele lui de singurătate sau în momentele în care simte că nu mai poate, în momentele în care este singur cu el însuși sau în momentele în care simte că nu este judecat. Dar ele vor ieși la iveală. Nu ai cum să nu-ți arăți întreaga față. De aceea se spune că cunoști cu adevărat un băiat la o întâlnire nu după cum se prezintă, pentru că se piaptănă, se ferchezuiește, își arată doar calitățile. Știi ce șmecher sunt, îmi place să conduc, îmi place să pilotez avioane, mi-ar plăcea să fac foarte mulți bani, am prospecte de afaceri foarte importante. Și apoi vine chelnerul și îi spune: băi, mi-ai adus berea caldă. Și iese la iveală aspectul lui de umbră și poți să-l cunoști pe acel individ din fața ta nu prin prisma ceea ce spune, prin vârful acela al piramidei, prin masca sa socială, ci să-l vezi prin acțiunile sale, prin felul în care interacționează și cu restul oamenilor. Așa că acest copil, în momentul în care suspendăm morala umană, va fi tot ce și-a negat și și-a reprimat toată viața lui că este și va fi tatăl lui 100%. De aceea este foarte șocant pentru oamenii care știu să se autoanalizeze, să realizeze cu timpul că părintele pe care l-au urât cel mai mult se transpune în propria lor ființă. Cu cât înaintăm în vârstă, devenim părintele pe care noi l-am respins cel mai mult. Spun, nu vreau să fiu ca tata, dar de foarte multe ori, când sunt la furie, când sunt, încinsă, vorbesc cu aceleași fraze și cu aceleași cuvinte pe care mi le adresa mie tatăl meu. Dacă eu îmi cresc copilul acum și îi spun de dimineață până seara: ești un prost, ești un prost, ești un prost, ce credeți că va face acel copil când va ieși în lume? Se va duce la grădiniță, la școală, va avea un grup de prieteni. Bă, prostule, ești un prost, ești un prost. Asta va fi singura critică pe care va ști să o rostească despre alții. Și toate aceste lucruri reprezintă partea lui de umbră. Asta nu înseamnă că el este prost. Partea lui de umbră înseamnă că eu știu despre mine că sunt prost. Dar când iei partea de umbră și o analizezi, conștientizezi că aceea este doar o etichetă, doar un nume pe care cineva ți l-a plasat și pe care tu ai ales prin liberul tău arbitru să-l crezi. În momentul în care suspenzi această etichetă și o cercetezi, ia să vedem, sunt prost, ce înseamnă a fi prost? Păi eu nu sunt prost de fapt, mi-am dizolvat această prostie din mine și conștientizez acum că asta a fost doar o etichetă. Și acum când mă duc la celălalt, conștientizez că arunc asupra lui doar o etichetă și că nu poate fi cu adevărat deplinătatea ființei acelui individ. Este doar un moment și o instanță pe care eu o etichetez în momentul respectiv. Dacă eu l-am văzut că a făcut un act de prostie, asta nu înseamnă că este prost pe toate planurile. Casa lui nu a explodat, nu și-a lăsat gazele pornite, nu aprinde un bec când are gaze în casă. Nu este un om care, s-a împiedicat la fiecare șină de tren, că ar fi fost mort și n-ar fi ajuns în fața mea. Asta ar fi un act de prostie totală, da? Dar nu este prost, se descurcă în toate celelalte aspecte ale vieții sale. Nu se descurcă doar în punctulețul ăsta în care eu l-am fixat. În această umbră pe care eu singur mi-o proiectez pe ecran. Propriile mele neajunsuri, propriile mele nesiguranțe, propriile mele frici, propriile mele impulsuri secrete pe care le am. Ce concluzie am tras eu după ce am făcut acest exercițiu al suspendării moralei? Mi-am dat seama că există două posibilități. Omul poate să nu ucidă de frica unei consecințe, și aici avem de-a face cu omul reprimat, care trăiește veșnic doar în partea de sus a acestei piramide, da? Trăiește doar prin persona, peace and love, love and light, vibrații pozitive, să medităm, mantre. Eu sunt numai pace și iubire, eu sunt doar conștiință înaltă. Mă pufnește râsul când îi aud pe acești oameni, pentru că nu poți fi doar asta.
ești total, ești complet. Cu cât spui și afirmi mai mult acele lucruri despre tine, cu atât ascunzi un bagaj foarte negru și sumbru în interiorul tău. Și acest om nu ucide pentru că îi este frică de consecință cu adevărat, îi este frică că îl va pedepsi cineva, este frică că nu va fi acceptat social, nu vor mai sta oamenii în preajma lui dacă este capabil să fie asasin. Și este o diferență între omul care nu face asta. Acesta este un laș. Moralitatea de obicei este o justificare pentru lașitate, când avem de-a face cu oamenii adulți. Bineînțeles, moralitatea este absolut necesară pentru un copil ca să se educe și să se înalțe brăduț pe acest pământ și să știe cum trebuie să acționeze în comuniune cu ceilalți. Dar mai este un individ care răsare și care tot nu ucide. Și acesta nu ucide pentru că și-a conștientizat părțile de umbră și pentru că a ales să nu ucidă. Și am pus aici semnul că este diferit. Acesta nu este egal cu acesta. Unul este omul care nu ucide pentru că are frică de consecințe, pentru că ar ucide dacă nu ar exista absolut nicio consecință și este un potențial asasin în el, iar celălalt știe că este un asasin complet echipat cu arme, dar care alege în mod conștient să nu facă acel lucru, pentru că și-a trăit propriile sale experiențe și pentru că a conștientizat pe propria lui piele că nu este bine. Deci este o mare diferență și această idee doresc să o subliniez. Una este că nu fac rău celorlalți pentru că așa mi s-a spus, pentru că nu vreau să fiu pedepsit, pentru că nu vreau să fiu abandonat, nu vreau să fiu respins, dar le-aș face, Doamne ce le-aș face, Doamne ce le-aș coace-o. Și celălalt care nu face aceste lucruri pentru că a lucrat cu sine însuși, a văzut de ce este capabil, a văzut muntele de furie pe care zace, a făcut pace cu el, l-a acceptat și l-a integrat complet în personalitatea sa, în identitatea sa, și a accepta înseamnă a recunoaște în primul rând că este în tine. Și ca să vă mai explic încă o dată prin alt exemplu care s-a întâmplat cu un partener de-al meu, cu partenerul meu de viață, să spunem, i-am spus în momentul în care l-am cunoscut, pentru că în general străinii vor vedea foarte ușor părțile tale de umbră, dar tu ești singurul care este orb la ele, pentru că se află în unghiul nostru mort. I-am spus odată într-o doară că este un țăran. Dar nu mă refeream la țăran ca, acest idiot de capitală, ci i-am spus că este țăran prin gesturile pe care le are, că se poartă ca un om care lucrează pământul la țară și că nu avea un comportament de orășan. Primul lui răspuns a fost: la mia, dar eu sunt născut la oraș. I-ar fi venit să râdă, ar fi izbucnit în râs, considerându-mă pe mine, care eram venită din provincie, că aparțineam mai degrabă mediului țărănesc decât ar fi aparținut el. Azi așa, mâine așa, peste câteva luni, iarăși a ieșit acest subiect la iveală prin care am spus: băi, dar uite-te puțin la prietenii tăi, că sunt țărani, deși sunt oameni care locuiesc la capitală. Tot timpul caută să se ducă la țară, au mașinile pline de noroi, nu-și curăță adita și nici măcar nu se piaptă, nu se aranjează, se poartă ca niște țărani care sparg semințe în fața blocului, nu au absolut nicio preocupare intelectuală, nu se gândesc la lucruri din acestea mărețe și făceam tot felul de remarci. Bineînțeles că eu le vedeam de la exterior, dar nu le conștientizam neapărat în stilul acesta filozofic și analitic pe care îl posed în ziua de astăzi. Pur și simplu îi le spuneam. Era șocat și întotdeauna venea cu o apărare: dar sunt de la oraș. Dar mie îmi place jazzul, dar eu sunt un om care gustă arta, eu merg la teatru, la operă, îmi plac lucrurile fine, am gusturi rasate. Și mi-am dat seama că apăra foarte bine această cetate. Apăra ceva și cu cât aperi mai mult ceva, cu atât înseamnă că încerci să protejezi un aspect pe care nu-l lași să transpară, nu-l lași să iasă la iveală în realitatea din jur. Au trecut astfel vreo 7 ani, vreo 10 ani, habar nu am, până când într-o zi, după ce am avut mai multe discuții pe teme spirituale, prin care am analizat psihologia umană, prin care i-am vorbit despre Carl Jung și a început să se deschidă tot mai mult în sfera asta, toca niște mărari în bucătărie pentru mine și i-am spus: domnule, trebuie să admiți că ești țăran. Până nu vei face pace cu acest lucru, nu vei face pace cu tatăl tău. Iar tatăl lui are aceste impulsuri și aceste activități pe care le face numai în zona satului. Da? Se duce acolo și îi place să trebăluiască, să lucreze pământul, să facă lucruri cu mâna. Da? Și am spus: nu vei face pace cu tatăl tău până nu vei accepta această țărănie din tine.
În acel moment a izbucnit în plâns și a căzut în genunchi în bucătărie și și-a spus: sunt un țăran, cu lacrimile și roindu-i din ochi. Este un moment emoționant pentru mine pentru că a fost o conștientizare pe care a avut-o în adâncul sufletului său. Și nu era absolut nicio jignire, repet, a fi țăran, adică om care lucrează pământul, nu este un lucru rău, doar că nu se integra cu masca pe care el încerca să mi-o proiecteze la exterior. Sunt rasat, ascult jazz, mă duc în cluburi de artă, mă duc la muzee, studiez galeriile de artă, încerc să pretind celorlalți prin vocabularul meu cât sunt de elevat și așa mai departe. Și nu se pupa în mintea mea imaginea pe care o vedeam eu în aspectele lui de umbră cu imaginea pe care încerca să mi-o împingă în ochi. În momentul în care a conștientizat, relația cu tatăl său s-a îmbunătățit. Bineînțeles, nu fix din acel moment, dar ulterior, cu timpul, și-a refăcut relația pe care o avea defectuoasă cu tatăl său. Tatăl său i-a recunoscut anumite lucruri, el i-a recunoscut anumite lucruri și au început să se îmbrățișeze, să se aibă ca frații, să facă tot felul de lucruri împreună, să poarte discuții unul la unul și să nu mai aibă această ură împotriva părintelui său pe care îl respinsese din copilărie. Astfel și-a acceptat și și-a înglobat partea de umbră. De acum știe că este țăran. Și ceea ce face la exterior este o alegere conștientă să fie orășan, din toate punctele de vedere. Dar una este omul care a ales conștient, una este omul care ascunde și maschează și încearcă să pretindă că este altceva decât ceea ce este. Acesta este un exemplu pe care vi l-am dat din viața mea personală și sunt foarte multe aspecte de umbră și despre mine însămi, dar m-aș lungi foarte mult cu aceste subiecte. Și acum, spuneți, bine, la mea ai vorbit despre această umbră, ce este umbra, cum începe ea să se manifeste. Dar cum pot să-mi dau seama care este umbra mea, mai ales dacă ea se află în aspectele inconștiente din mine, lucrurile pe care eu nu le pot vedea și face? Și ne-am pregătit aici 4 întrebări pe care vi le propun ca exercițiu pentru a lucra cu propria voastră umbră. Prima întrebare: ce susțin că sunt și apăr cel mai frecvent? Când spun despre mine, și aici vă pot da un exemplu al unei persoane pe care am cunoscut-o, care îmi spunea: la mea, eu am o educație, eu nu fac lucruri dintre astea, îmi pare rău. Pe mine, părinții mei m-au educat într-un anume fel. Dacă stăteați să mă întrebați atunci pe mine și toate persoanele care erau în jurul acestui personaj, care este cel mai frecvent lucru pe care îl spune, era: eu am o educație, eu nu fac asta, eu nu împăturesc blugi, că eram vânzătoare într-un magazin de blugi, da? Eu nu fac asta, eu am o educație, Se preta în orice situație, în orice context, de fiecare dată când trebuia să facă ceva, spunea: eu am o educație. De câte ori trebuia să rostească ceva, spunea: eu am o educație. Era lucrul pe care îl apăra cel mai des. Ce ascunde de fapt că eu am o educație? Ascunde faptul că eu sunt o needucată și o necioplită. Erau frazele pe care le repetaseră cel mai des părinții ei despre ea. Tu ai o educație, fetița mea, tu nu mai da cu bâta în baltă. Draga mea, tu ai o educație, nu te poți duce la suc cu terchea berchea. Păi tu ai o educație, ești o fată de familie bună, nu poți să te încârdășești cu de-al de nu știu cine, da? Și sunt lucrurile pe care părintele le-a tot repetat, astfel încât părintele se transformă în criticul nostru interior, lucru care menține, criticul nostru interior nu este decât moralitatea aceasta, care ține apăsat toate lucrurile pe care nu vrem să le arătăm. La exterior avea o educație. Ce făcea această persoană în momentul în care, să spunem că nu i-au ieșit vânzările sau să spunem că cineva din magazin, pe vremea în care noi încercam să avem clienți cât mai mulți ca să obținem un bonus la salariu, îi fura clientul. Spunea: băi, mai dă-te dracului, băi, ești cam nesimțită. Începea să dea drumul la toate acele cuvinte care nu se pupau cu masca ei socială de om educat. Așa că, prima întrebare pe care să vă puneți: ce susțin că sunt și ce apăr cel mai frecvent despre mine, despre caracteristicile din mine. Toate lucrurile pe care eu le apăr reprezintă masca pentru aspectele reale de umbră din interiorul meu. Asta nu înseamnă că eu sunt neapărat needucată și necioplită, dar am în mine și această capacitate. Și toate acele lucruri pe care eu le prezint la exterior ies prin filtrul unei
am un lapsus acum, ies prin filtrul unei condiționări, prin intermediul unei măști, da, pe care noi o susținem pentru ceilalți. Așa că, ce apăr eu cel mai frecvent? Ce anume susțin eu cel mai des că sunt? Și veți vedea, dacă veți fi atenți și veți ști să vă observați, dacă nu știți să vă observați, întrebați pe membrii familiei voastre, pe cineva în care aveți încredere, care sunt frazele pe care le rostiți cel mai des despre voi înșivă. Și când spuneți, băi, eu n-aș face niciodată rău. Nu, departe de mine de a face rău. Nu aș face rău, n-aș face rău niciodată. Aspectul de umbră este că sunteți capabili de rău în orice moment, dar vă este foarte, foarte frică de ceea ce va ieși la suprafață și de consecințele pe care le poate avea acest lucru. A doua întrebare pe care puteți să vă puneți pentru a vă afla umbra. Ce urăsc, am scris ce urăsc, am mâncat o literă, dar mă rog, ce urăsc sau ce mă enervează cel mai des la alții? Spuneam eu că aspectele mele de umbră eu nu le pot vedea. Da? Eu mi-am însușit despre mine că sunt doar luminoasă. Dar la exteriorul meu, în realitatea mea, pe acest ecran, deși pe acest ecran rulează un film cu doi oameni care se pupă, aspectele mele de umbră sau frustrările mele din relațiile anterioare pe care le-am avut se vor manifesta pe ecran. O pupă ăla acum, dar să vezi ce o să o înșele. Spune la Mia, cea care are frică de a fi trădată, de a înșela, sau are frică de propria ei capacitate de a-și înșela partenerul. Pentru că avem cu toții acest potențial în noi, fie că ne place să recunoaștem, fie că nu. Sau se uită la acest film în care, nu știu, cineva miroase o floare. Dar la Mia aceasta este pragmatică și are așa o viziune foarte sarcastică și critică asupra vieții și spune: miroase și ăla ca un dobitoc floarea aia, du-te, domnule, și fă altceva mai interesant cu viața ta. Sunt lucruri pe care și le-ar spune ei însăși, dar pentru că nu poate să-și rănească propria ei mască socială perfectată, șlefuită și arătată celorlalți în forma ei cea mai sclipitoare, o va proiecta pe ecran. Și să spunem că aici nu este un ecran și este lumea cu care eu mă înconjur. Toate lucrurile rele ce mă enervează și mă agasează atenție cel mai des la ceilalți, acelea reprezintă aspecte de umbră. Nu trebuie să ne concentrăm acum pe orice chichiță, pe orice lucru mărunt, că a spart cineva o sămânță și că vai de mine am trecut pe lângă el și n-a pus cojile la gunoi. Dacă acela este un lucru izolat, nu este foarte important pentru noi. Dar dacă eu am o problemă în general cu oamenii care aruncă gunoaie din mașină, din mers, că și aruncă mucurile de țigară, că aruncă gunoaie, este de fapt propria mea dorință de a arunca gunoaie, dar pentru că sunt strangulată de morala umană, nu o fac și mușc obrajii pe interior. Da? De fapt, ăla este un aspect de umbră din mine. În momentul în care voi întoarce și voi spune, băi, este în mine capacitatea asta de a arunca ceva pe jos și de a mă enerva și de a da cu piciorul, cu șutul într-un coș de gunoi, în momentul acela am posibilitatea să fac cu adevărat uz de liberul arbitru. Ok, știu că este asta în mine, dar aleg să nu o fac. În acel moment eu nu voi mai vedea acele aspecte în exterior. Sau dacă le voi vedea, nu mă vor mai afecta atât de mult. Voi spune, haide domnule că nu-mi cad mie mâinile, lasă că iau eu gunoiul ăsta. Dar este dintr-un alt loc, dintr-un loc curat, dintr-o intenție, deci un gând, cuvânt și o acțiune pură. Pe când celelalte sunt gânduri și intenții ascunse, mascate, reprimate, strangulate prin filtrul moralei, prin care spunem cuvintele pe care ar trebui să le spunem și facem acțiunile pe care ar trebui să le facem. Dar ele nu au o bază reală. Și ceea ce nu are o bază reală se află pe nisipuri mișcătoare. Este oricând supus condițiilor externe. Dacă condițiile externe sunt de război, atunci totul este scuzabil. Știți că este vorba aia celebră, în război totul se scuză. Da? Pot să mă duc și să-mi tai vecinul, pot să mă duc să-i sparg geamurile unuia, pot să jefuiesc magazinul de la colț, că e vreme de război, dar nu mai există morală, nu mai există legislație, nu mai există poliție care să mă admonesteze. Astfel, am dat frâul liber balaurului fără să știu că aveam un balaur în mine însă. Atunci când se creează tabere pe Facebook și când identitatea noastră este ascunsă, când suntem acolo niște anonimi care scriu, avem capacitatea să deversăm în niște comentarii toată bălăcăreala din interiorul nostru. Este tot ceea ce scriem este despre noi înșine, n-are absolut nicio legătură cu subiectul în discuție și absolut nicio legătură cu personajul despre care vorbim. Este despre noi înșine. Toate comentariile pe care le citesc în general pentru mine zic, Doamne, nu mai vreau să cunosc atâția oameni, pentru că aflu din fiecare cuvânt pe care îl rostiți toate
de dedesubturile ființei voastre și tot ceea ce încercați să-mi arătați doar la suprafață. Alte întrebări pe care ar trebui să vi le puneți pentru a descoperi partea de umbră sunt așa. Ce reacții am sub presiune? Partea noastră de umbră, spuneam eu, este atât de reprimată și este atât de mult în sfera inconștientului nostru că nu poate fi conștientizată. Partea noastră de umbră, și îmi notasem aici, apare în general în visele noastre. De aceea se spune că un călugăr și un om din ăsta care trăiește într-o morală absolută are visele cele mai tenebroase. De aceea se trezesc noaptea să se roage de 7 ori. Pentru că unul care este cast, care este celibat, visează că violează femei sau că se culcă cu ele în fel și chip și toate enoriașele pe care le vede are gânduri rele despre ele. Pentru că și-a reprimat latura de umbră. O parte din el este în permanență închisă într-un dulap. Sfinții visează tenebros, iar criminalul în pușcărie se culcă și doarme liniștit, pentru că a săvârșit înconștient toate acele acte reprobabile și rele, iar în visele sale visează câmpii cu flori, cu fluturi, cu ființe diafane. Da? Așa că partea noastră de umbră se manifestă și ne comunică prin visele noastre. Sunt unii oameni care sunt foarte calmi în viața de zi cu zi. Și vă dau exemplul meu personal. Eram odată în trafic, pe vremea când eram începătoare, și a trecut cineva cu scârți în dreptul meu să mă depășească pentru că mergeam și eu ca o gărgăriță, cu frică, și a trecut în dreptul meu, a tras geamul în jos și a spus: ești o proastă, du-te la cratiță sau ceva de genul ăsta. M-am uitat la el și m-a zguduit în interior, am început să tremur de furie, de neliniște. Zic, de ce m-a înjurat că nu sunt proastă? N-ai avut nici posibilitatea să ripostezi, că dacă aș fi ripostat, probabil aș fi descărcat și eu partea mea de umbră în acel personaj. M-am întors frumușel acasă, le-am spus tuturor celor din jur ce mi-a făcut acel netrebnic în trafic. Iar noaptea când m-am dus la culcare, subconștientul meu mi-a scos la iveală partea mea de umbră. Știți care era scenariul din visul meu? Treceam pe aceeași stradă cu mașinuța mea, în dreptul meu ajunge acest individ, își trage geamul în jos, eu pun mâna pe un pistol și i-am făcut o gaură în frunte. Aceasta era partea mea de umbră. Aveam capacitatea să-l ucid pentru că a îndrăznit să mă insulte. Toți avem aceste capacități în interiorul nostru, dar în momentul în care am conștientizat care sunt lucrurile care zăceau în interiorul meu, care sunt caracteristicile mele, care este capacitatea mea reală, în acel moment m-am cutremurat și am asimilat acea parte. De atunci și până în ziua de astăzi nu mă enervez în trafic. O să vă mire, nu o să vă mire, nu mă enervez în trafic. Poate să se întâmple absolut orice. Chiar și când se întâmplă lucruri mai grave, caut să găsesc recunoștința în faptul că toată lumea este întreagă. Așa, deci, partea noastră de umbră apare și ne comunică prin visele pe care le avem. În visele noastre, oricât de agresive, putem determina care este latura de agresivitate din noi înșine. În momentele tensionate, când suntem sub presiune, atunci când spunem: păi m-a enervat ăla m-a adus în stare să spun sau să răcnesc sau să înjur sau să-l pocnesc, acele momente fac ca umbra noastră să iasă la iveală, dihania pe care o ținem în dulap. Și totodată îmi mai notasem eu că umbra apare atunci când nu ne vede nimeni. Și este un lucru pe care aș dori să-l spun aici și nu se adresează doar bărbaților, dar să spunem că este un soț care este foarte ascultător, foarte cu minte, fidel, nevoie mare, ține la familia sa și iubește soția și copilul, n-ar face absolut nimic să zdruncine încrederea partenerului său în el. Și atunci este foarte ascultător, obedient, face totul ca la carte, tatăl perfect, soțul perfect. Și soția lui tocmai îl anunță că pleacă într-o călătorie cu serviciul de 2 zile și va fi singur acasă. În momentul în care se va trezi singur în casă, ce credeți că va face acel bărbat? Și vă rog frumos, nu săriți să negați până când nu ați analizat cu adevărat în sufletul vostru. Va intra pe toate site-urile pornografice posibile. Dacă nu va intra pe site-uri pornografice, se va uita pe Instagram la toate femeile care apar în desuuri și cu decolteuri adânci, în chiloți, în toate pozițiile posibile. Se va masturba în draci, va avea momentul lui de escapadă, va face toate lucrurile pe care nu le poate face în prezența copilului și a soției sale. Dacă îi place, spre exemplu, să joace la jocuri de noroc, va intra repede și va încerca să joace acolo pe casino, pe tot felul de jocuri din acestea online.
Dacă îi place să se îmbete, va deschide o sticlă de vin, o sticlă de whisky și se va îmbăta în mangă. Dacă îi place să nu strângă lucrurile prin casă, își va arunca șosetele care încotro. Va face toate acele lucruri pe care nu le-a făcut, că nu erau acceptate de cei din jurul său. Nu încercați să negați aceste lucruri, repet, până când nu analizați cu adevărat. Și luați-vă exemplele voastre. Nu toată lumea are porniri în această direcție, dar spuneam eu că partea de umbră reprezintă dorințe și instincte ascunse. În momentul în care partenerul nostru nu ne vede, ne place și nouă femeilor să purtăm un decolteu. Sincer acum, pentru cine ne îmbrăcăm și pentru cine ne gătim? Nu-mi spuneți că mă îmbrac pentru mine, pentru că la tine acasă poți să stai într-o pijama pătată, fără să ai absolut nicio jenă. Stai cu acel coc antisex în vârful capului, da, pe care îl facem toate, fără să-ți pese absolut deloc de tine. Dar ne aranjăm, chiar dacă suntem într-o relație pe termen lung, chiar dacă avem soți, parteneri, ne aranjăm pentru că ne place să provocăm și să suscităm atenția celor din jur. Chiar și eu fac uz de aceste calități feminine ale mele pentru a-mi atrage bunăvoința ascultătorilor mei. Nu vin nepieptănată, nu vin nearanjată și din când în când îmi aleg și o bluză foarte bună. Uneori, dacă m-aș ridica, mi-ați vedea probabil partea de umbră și anume șalvarii pe care îi mai port eu prin casă. Da? Cu toții avem parte de umbră pe care încercăm să o ascundem. Și a patra întrebare, și voi repeta apoi toate cele 4 întrebări: ce fac când nu mă vede nimeni? Și am notat aici: când nu mă vede nimeni. Dacă eu am capacitatea să fiu bun și atunci și obedient și atunci, înseamnă că îmi ascund și mai tare. Îmi ascund chiar și de mine însămi aceste lucruri rele pe care le posed. În momentul în care le vei conștientiza că sunt în tine, ești cu adevărat un om desăvârșit, un om complet. Și lucrul la care spuneam eu că ar trebui să aspirăm cu toții nu este să fim buni, ci să fim compleți. Acela este un om cu adevărat fericit. Un om care alege doar să fie bun, trăiește cu maximă scrâșnire de dinți în interiorul său. El îl dezvoltă pe antihristul său. Își dezvoltă propria sa energie contrară, propriul său critic interior, propria sa forță antagonistă, propria sa rezistență. Nimic din ce își va propune la exterior nu se va manifesta. Nimic din ce își va propune cu mintea conștientă nu se va manifesta, pentru că își reneagă 95% din personalitatea lui. Aspectele noastre de umbră reprezintă 95% din cine suntem și doar 5% decidem să arătăm la exterior. Încă o dată întrebările pentru a vă cunoaște partea de umbră. Ce susțin că sunt și apăr cel mai frecvent despre mine? Iar acele lucruri pe care le apăr reprezintă contraponderea umbrei mele. Dacă eu susțin că sunt educată, am multă prostie în interiorul meu sau sunt complet needucată, da? Dacă susțin că sunt deșteaptă, mi-ascund propria prostie. Dacă susțin că sunt bogată, și veți vedea adesea că oamenii cu veniturile cele mai mici vor avea ochelari cu cele mai mari firme notate pe ei, vor purta traininguri cu branduri pe ei, vor purta Adidas de firmă, pentru că vor încerca să împingă foarte mult la exterior o imagine falsă despre ei că sunt bogați. Un om cu cât este mai bogat, cu atât poartă lucruri care nu au logo-uri. Poartă lucruri care, chiar dacă sunt de firmă, nu au firma notată mare pe ei înșiși. Da? Nu are nevoie omul acela să demonstreze că are bani. El știe că este banul, el știe că este puterea. A doua întrebare: ce urăsc sau ce mă enervează cel mai des la ceilalți, la alții? A treia întrebare: ce reacții am sub presiune? La ce reacționez eu atunci când sunt presat, când sunt la nervi, când sunt la cald, da? Și a patra întrebare: ce fac când nu mă vede nimeni? Și așa veți reuși să vă cunoașteți partea de umbră. La ce folosește această parte de umbră? Am spus-o și mai devreme în acest material. Este, de fapt, în dobândirea întregului vostru sine autentic și câștigarea puterii care zace ascunsă sub acest mâl gros pe care voi, nimeni altcineva, l-a pus deasupra harului vostru divin. În momentul în care vă îmbrățișați și vă cunoașteți partea din umbră, veți vedea că proiecțiile voastre la exterior nu vor mai fi așa de dure. Nu vă veți mai enerva din orice. Nu veți mai avea oameni care vă irită atât de mulți. Veți avea 1-2, că este imposibil în corp să nu avem ceva care ne enervează. Cât trăim, atâta învățăm. Dar la ce folosește de fapt această autocunoaștere? Spuneam eu că lucrul cu umbra și conștientizarea ei duce la conștientizarea faptului că ești
un asasin, fully equipped, cum ar spune americanii, sau complet echipat cu armament până în gât, dar care alege conștient calea bună. Și pe cine iubește, credeți voi, Dumnezeu mai mult? Pe unul care nu face ceva de frică de Dumnezeu, ca în pilda lui Iov? Sau pe acela care știe că este capabil de rău și a dobândit claritate asupra copacului binelui și răului, cunoașterii celor două polarități, dar alege în mod conștient binele? Acela care nu face ceva din frica de a nu fi pedepsit sau acela care nu face ceva pentru că știe ce înseamnă răul? Acestea fiind spuse, vă aștept data viitoare cu un material despre infidelitate care și are originile în latura noastră de umbră. Omul nu înșeală din masca lui socială, înșeală din toate celelalte aspecte pe care partenerul său nu le poate vedea la acesta. Până data viitoare, vă pup, rămâneți în lumină, dar țineți cont de umbrele voastre. La revedere!